Salut! Bine v-am regăsit la un nou videoclip pe acest canal. Astăzi vă voi spune câteva despre pitonii regali. Vă voi arăta cum să îi hrăniți corect. Și vă voi da și răspunsul la cea mai des întâlnită întrebare: de ce șarpele meu nu mănâncă? Aici sunt două mari motive. Șarpele ori este la năpârlire și este stresat, sau șarpele a fost recent manipulat și nu vrea să mănânce. Cu șarpele nu e ok să te joci. Cu 2 zile înainte să îi dai de mâncare. Pentru că dacă faci treaba asta, dacă faci lucrul acesta, șarpele automat va deveni mai stresat. Iar acesta nu va mai mânca, nu mai va dori. Iar la fel și la năpălire. Șarpele se stresează, e la năpălire și nu vrea să mănânce. Acum o să aduc șoareci. Șobolani le dau. Bun. Șoarecele alb e pentru pai. Ba nu, e pentru leucistim, dar nu cred că e leucistim, mi se pare că e ceva pai. Acest șoarece e pentru pai, pentru paidul de aici. Iar acest șoarece este pentru banana. Cum ne dăm seama cât sau ce mărime trebuie să aibă șoarecele pentru a fi potrivit pentru șarpe? De asta am și aici, această cutie aici. Și hrana va trebui să fie undeva între 20-30% din cât cântărește șarpele. Eu voi cântări aici pitonul banana pastelul. Trebuie să-i fac curat. Am aici un cântar normal, nu e nimic special. Și o cutie pregătită. O cutie mai măricică pentru a putea să cântăriți cum trebuie. Bun, mi-arată... Ce mi-arată? 9 grame. Nu e mic, scădem. Luăm șarpele și îl punem în cutie. Șarpele, după cum vedem, are 217 grame. 289. Aruncă. Da, m-am încurcat. 627 de grame. Din nou, îmi trebuia o cutie mai mică, dar nu am. Punem șarpele. Vedem că are 450 de grame. 454, 460. Deci acest șarpe se învârte undeva pe la vreo 470 de grame, 450. Nu pot să măsor cum trebuie, deoarece undeva pe la vreo 470 de grame, 450. Nu pot să măsor cum trebuie, deoarece când cutia aceasta este prea mare, după cum vedeți, iar când pun șarpele, cutia se balansează. Pentru asta îmi trebuia o cutie mai mică, din aceasta de
5 litri, mi se pare că e. Minte 5 litri, pentru că dacă luați o cutie mai mare, nu e bine. Cum am zis, șoarecele trebuie să fie undeva la 20-30% din cât cântărește șarpele. Nu o să mai cântăresc și pe ceilalți, că e același proces. Șoarecii am deja cântăriți. Știu deja că trebuie să le dau. Bun. Pune cântarul la de o parte. De o parte. Acum trecem la șoareci. La șobolani, pentru că dacă vreți ca șarpele să vi se facă mai mare, recomandat este șobolanul. Nu șoarecele. Pentru că dacă îi dați un șoarece, șobolanul fiind mult mai nutritiv decât un șoarece, e mult mai bun și îl ajută să se dezvolte mult mai mare. Să se facă mult mai mare. Pentru a da șoarecele cum trebuie și foarte ok, să nu vă muște șarpele, trebuie să aveți lângă voi sau la voi o pensetă din aceasta Comodo. E o pensetă mai mare decât cele normale. Sunt bune și cele normale, dar e posibil, dacă șarpele dă atac defensiv, să vă muște. Nu vrea, dar e posibil. Dați și aici cum arată penseta. E o pensetă simplă. E o pensetă simplă Comodo și este perfectă pentru hrănirea șerpilor. Și pentru asta este și făcută. Nu o să vă duceți într-un magazin și o să găsiți o pensetă în aceasta. Trebuie ori comandată după net, ori într-un pet shop. Special pentru teraristică arboristică. Luăm șobolanul. Punem punga aici. Șobolanul, cel mai important pas ca șarpele să-l mănânce, e să fie încălzit pe un heatpad. Să fie lăsat până se încălzește. Iar după aceea se coboară șobolanul în cutie. Se facă mai bine. Se aduce. Iar după aceea trebuie să facem șobolanul ca și cum ar fi viu. Pentru că chestia asta face șarpele să fie practic păcălit și să mănânce din prima. Uitați, cum ziceam. Am învățat, acum o să-l constricteze și o să mănânce șobolan. O să înceapă cum mănâncă șerpii. Nu o să fac videoclip în acesta azi. Și important este și timpul la cât îi dați de mâncare șarpelui. Puteți să-i dați un șoarece la 5 zile sau 2 șoareci la o săptămână. Un șoarece la 5 zile îi grăbește creșterea, dar îl poate face să devină obez. Chestia asta nu e bună pentru șerpi, să se facă foarte grași. Acum țin să menționez că șarpele acela nu e la năpârlire. Paidul meu e la năpârlire. E probabil să nu mănânce. Și nici acesta nu este la năpârlire. Și dacă mă întrebați, cum ne dăm seama când șarpele este la năpârlire? Vă uitați la ochii acestuia și se vede și pe colorit. Este mai închis, e mai cenușiu așa, iar ochii lui se fac un albastru cenușiu, un baby blue foarte cenușiu. Eu acum le-am dat la 6 zile să mănânce. Trebuia să le dau ieri, dar n-am avut timp. Eu le-am dat la 5 zile să mănânce, deoarece vreau să-i accelerez. Să mănânce mai repede. Să se încrească mai repede.
Și așa, el poate să-mi dea atac defensiv, să mă muște de mână. De aceea vă recomand o pensetă mult mai lungă, comodă, sau dacă găsiți o farfecă din aceea, ar fi perfect. Uitați cum a hățat, a luat de aici și acum o să-l mănânce. Luăm, punem capacul, sigilăm și ne jucăm cu el. Pentru că dacă ne vom juca, el poate să recurciteze. Dacă recurcitează, cel puțin 10 zile nu-i dăm de mâncare, nu ne jucăm cu el, să nu-l stresăm. Pentru că el, când recurcitează, are un acid gastric foarte puternic și când acidul acela îi vine pe gât, îi arde practic tot gâtul și gura. Și mai sunt cazuri în care șarpele nu recurcitează, dar doar atacă șobolanul, îl constrictează și după aceea îl lasă. Aceea este de la șarpe la șarpe o problemă. Unii șerpi sunt mai timizi când e vorba de mâncat, unii nu. Unii șerpi, probabil că stai prin preajma lor și nu îi lași în pace să mănânce, nu vor mânca. La acesta chiar nu fac griji să nu mănânce. E un șarpe foarte mișto, foarte bun, mănâncă mereu. Am un șoricel mai mic pentru el azi. Trebuia să-l dau la de ucistic. M-am lăsat așa. Hai, te demenește un șoricel bun. Uite, hai să nu mă muși pe mine de mână. N-ar fi prea plăcut. Așa. Bun. La direct de cap. Acum îl lăsăm și pe el să-și mănânce foarte liniște. Cam acesta a fost videoclipul. Sper să vă ajute dacă vreți să vă cumpărați un piton regal și nu numai piton regal, pentru că merge treaba asta, ce-am spus și ce v-am arătat în acest videoclip, este esențial pentru orice șarpe și în general pentru reptile. Asta am fost eu, Ioan, de la ferma Reptile. Sper că v-a plăcut. Pa!